Sfârșitul a venit fără neveste. Ești fericită, văd că porți inel. Am înțeles, voi trage dungă peste nădejdea inutilă, fă la fel. Niciun cuvânt nu-mi spune că e o formă, cunosc însemnătatea ei de plin. Știu, voi aveți în viață altă normă, eu însă în fața normei nu mă închin. Nu te mai cânt în versuri niciodată, în drumul tău mai mult nu am să ies, nu-ți fac reproșuri, nu ești vinovată și n-am să spun că nu mai înțeles. A fost desigur numai o greșeală, putea să fie mult, nimic n-a fost. În veșnicia mea de plictiseală, tot nu-mi închipui că puneai un rost. Și totuși câteva atingeri au fost de ajuns să-mi deie amețeli. Vedeam văzduhul futurând de îngeri, lumina în seara mea de îndoieli. Când degete de Midas am pus magic, pe fragedă ființa ta de lut, suna în mine murmurul pelagic al sfintelor creații. De început vedeam cum peste vremuri se înalță statuia ta de aur, greu, masiv, cum serioase veacuri se descalță și în genunchiate rânduri submisiv. La soclul tău dumnezeesc așteaptă să le întinzi un zâmbet liniștit spre sărutarea adorată dreaptă, înainte de a se șterge în infinit. O, de-am fi stat alături doar o oră, ai fi rămas în auriul vis, ca o eternă roză auroră de neînțeles, de nedescris. Irreversibil s-a încheiat povestea și nici nu știu de a-i să mai citești. Din întâmplare rândurile acestea în care aș vrea să fii ce nu mai ești. N-am să strivesc eu visul sub picioare, n-am să pătesc cu vorbe ce mi drag aș fi putut să spun. Ești ca oricare, dar nu vreau în noroaie să mă bag. De-ar fi mocirlă în jurul tău, cât hăul, tu vei rămâne nufărul de nea. Cel oglindește beat de poftă tăul, cel ține candid amintirea mea, vei fi acolo veșnic, neîntinată, te voi iubi mereu, fără cuvânt, și lumea n-o să știe niciodată de ce nu pot mai mult femei să cânt. Acolo, sub lumină de mister, scăldată în apa visurilor line, vei sta iubită ca într-un colț de cer, o stea de seară blândă și senină. Și când viața va fi rea cu tine, când au să te împroaște cu noroi, tu fugi în lumea visului la mine. Vom fi atunci singuri, amândoi, cu lacrimi voi spăla eu orice pată, cu versuri
nemai scrise, te mângâi în dulcea lor cadență. Legănată, te vei simți ca în visul tău. Iar de va fi, cum simt mereu de o vreme, să plec de aici, de la voi curând. Când glasul tău vreodată o să mă cheme, voi reveni la tine, din mormânt. Și dacă ar fi să nu se poată trece, pe veci pe cetuitele hotare, m-aș bate îngrozitor în țărna rece, plângând în noaptea mare, tot mai mare. Ultima scrisoare, versuri Mihai Beniuc. Chitară și voce, Adrian Moldovan.